Salutare băieți și fete, eu sunt Cristi Jeli și astăzi o să facem partea a doua din Bush Pre 13 ca de trofee. Am dat muzica încet pentru că acel episod, primul episod s-a auzit foarte urât, dar o să sper să vorbesc mai tare și să se audă mai tare. Da, astea singuri. Și o să rupem cuțiuțe, că altceva n-avem ce face. Și săpătic. Pam, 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 pam. Aia. Ia ce fuge. Ei, beat. Beat, beat, beat. Ha, ha. Bam. Nu, bam. Nu. Nu, că se teleportează să lasă, poate are gadgetul. Mama, are 7. Nu pe mine, du-te pe altcineva. Sau? Da, bine. E bine. Ia da, și nu uitați de like și un subscribe. Hai că am scăpat și de aglomerația cealaltă. Sper să iau locul întâi. Cum să iau locul întâi cu Leon? Asta e, da. Mamă, cum să iei locul 1 cu Leon în echipă? Fac că n-am nicio alegere, dar chiar nu-și dori și eu una. Dar dacă vreți să intrați în grupul nostru David și Cristi, o dau președinte la toți. Da, și hai să băgăm și la un Brawl Ball. Tot cu Poco. Îmi place la Poco pentru că dă health și e foarte bun. Dar ar fi Poco, Pam dacă ai avea. Deci Poco, da, dar e șmecher și pe Poco Star Power-ul. Star Power chiar e beton rău. Pentru că dai la postele de viață la ăștia și ăla cu viață. Nu mai știu cum se cheamă acum. Da. Hai mă, dă pase. Da viață. Dă pase. Nu vreau să dea pase. Ce gol să mai dăm? Că acum dacă aveam mingea era gol. Hai pe noi atunci. Hai bă. Stai mă. Așa, dă-i lui ăla atunci. Nu, care e ultima ta asta. Uitați viață. Dați-mi mie. Mamă, dați varză pierii mei. Hai că mai câștig și eu dacă e. Mamă, ce bătaie ne-am luat aici. Nu-i să cred. Așa, hai că ne-am respawnat. Oricum, dacă e să nu mai avem unul viață, le dau eu heal. Hai, ce să mai dau eu heal, mă. Că vine Bibi, beton, bam, și ne face praf. Mamă, ce gol a dat. Gata, cred că are 10.000 de trofee. Doamne, 10.000. Mai mult decât mine. Mult mai mult. Mamă, ce prost arată la el. Așa. Și bam. Nu viață. Shit. Nu, care ghost la mingea. Ce mă așteptam că... Nu mă așteptam să dea gol. Că a dat prost rău. Bine. Asta la mine. Mam, de ce n-am mers să dau? Asta e. Da. Nu da acum. O să avem o serie foarte șmecheră. Nu știu când o să fac seria aceasta, dar o să fie foarte șmecheră, credeți-mă. Și voi nici nu o să vă așteptați. Poate vă așteptați. Dar nu vă spun acum ce serie. Dați clopoțelul și urmăriți-mă și o să veți ști la un moment dat. Dacă vreți să aflați. Asta e, ne-am luat bătaie. Da. Sau poate chiar 2 serii. Nu se știe niciodată. Băgăm încă un meci. Bine. Suntem aici. Nu. Vino cu. Dă
bagă. Hai că mai avem timp, dă-le. Bine, bă! Bă, ești nebun. Cu 85 la viața de gol. Nu prea înțeleg ce am, nu prea mai mă convinge joculețul acesta. Mi se pare, nu știu, mi se pare prea greu acum. Nu prea mai mă convinge să mai joc. Dar fac asta pentru că chiar îmi place și de-abia aștept update-ul din aprilie cu Sprout. Sau nu știu dacă se numește așa, dar am văzut și eu, de câte știu, că se numește Sprout. Oh, nu, haha. Monci bine i-am dat lui ăla. Dă pase. Dă pase. Da, nu. Nu cred că mi-a aprins. Nu. Mamă, l-a făcut ultimata lui ăla. I-a făcut praf. Da, și seria asta am jucat-o foarte mult. Și țin că la ea care va urma seria. Cred că în episodul următor, nu știu sigur dacă în episodul următor sau nu știu cât, dar o să facem, dacă vedem foarte mare susținere. Chiar o să facem serie. Și cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like și subscribe. Eu am fost Cristi Jelly și ne vedem data viitoare. Pa, pa!